un șegeraj din Cășei, diu la stângaciul. Am cântat, a fost contralău, coordonaș și la 9 ani eram șegeraj pe scenă. Rostagiuliu și în ungurește se spune Diula. Noroc! Bătrânul meu a fost un muzicant, rici cu frații mei, contra Gordon. Avem vreo 5 ani, când prindeam vioara lui Bunu, ali tata, mai scris și... Era viora mare, eu eram micuț și nu puteam să-mi ții viora și pe umăr, că n-ajungeam. Și puneam așa, între picioare ca contrabasul. Și scârțăiam pe de-aia m-am învățat stângaci. La școală am repetat. Când m-am dus la școală eu nu învățam carte. Învățătora, că eu mă jucam acolo în bancă cu o gheoră de aia de schindură. I-am acolo, până i-a spus directorul școlii la tata, că erau colegi, au fost în armată. Băi, Ioane, n-are rost să-l port pe copil, că nici nu învață carte, nici nu învață cetire. Lasă-l acasă, a venit la anul. Și am stat acasă și când m-am dus eu, când m-am dus, era mai mare. M-am ajutat, meream cu citirul că mi-a cumpărat tata. Nicuț, că meream acolo, tic, eu la ora de muzică meream cu vioară. Urmă crescut fratele și la zamie și vine cu cuntra și fortuna. Cântam pe vară, am cântat cu tata, păi după aceea s-a îmbolnăvit bătrânul și am venit pe la vreo 10-11 ani, am rămas eu cu frații mei. Atunci asta era stilul cântecului. Contra și Gordon. Eu două lucruri regret în viața mea, toată viața mea. Pe târziu, când nu m-am dus când o mii după mine la București, nu era menit să mă duc la București. Cine? Păi aveam vreo 13-14. Și nu, cum să las frații mei acasă și eu să mă duc în București, știi cum e, ca fără minte. Și mama, și mai cum să nasc, nu, și a rămas. Și școala de șofer, nu, eu m-am dus la școala de artă populară, la Cluj, și am făcut 2 trimestre, mă. Și m-am pus, dracu, am văzut un afiș într-o vitrină acolo, m-am dus și m-am scris la școala de șofer. Și am ratat la muzică. Dar eu m-am dus în școala eu știam cântare, eu eram șegeraj de acasă, dar nu știam notele, nu știam ce era far, nu știam sol, nu știam breu, cântam după biplă. Profesorul a zis, mă, copile, din 68 sau 67 acolo, când nu bătut pe pian, era cântecor și la vecină, am perit, bă, copile, tu ești muzicant, mă, tu știi să cânti, mă, pe cuvânt mă trimitea pe mine, mă lăsa profesorul, rămâi tu cu elevii, să le predau. Și mă pus diavolul unde m-am lăsat de școală și m-am dus în școală de șofer. Asta ți-am spus, ce regret. Amul, dacă-i da rostire să zic că sâine ia să sui încarcă, să și lumea de amală și mă după deau. De 62 de ani ții scândura asta în mână. Cum să ajunge pe aici, pe țărănește. Nu, de 62 de ani ții scândura asta în mână. Nu, pe vară baluri,
Și clăci, dacă știi ce înseamnă aia claca. De exemplu, când era săcerișul, de exemplu. Apoi chema oamenii, atunci nu era combine, îi cu secerea ăsta, și pe cum gătau de săcerat, ăsta pe mereu în șură, pe făceai de mâncare, și ăsta și băga cetirașul. Pe meream eu și le ziceam, beau o miez de horincă, treburi, jucau de asta. La iarna, de exemplu. Iarna era tot așa clacă, că era noi pe câmp, știi, acolo, pe gredi, ca pe mereu cu căruțele, cu sanile, că era, și apoi după ce vine, mere cetirașii și făceau miez de scârțeală. Când a murit tata, era într-o joi seara, era bolnav de la Crăciunul, a început bătrânul meu, și joi seara am avut eu o clacă acolo în Chiuiești, nu niciodată la Gheorghe Alischi. Când eu dimineața o tante acolo de la Sălătruc, viața bună, vine pe jos, nu era atunci mașină. Păi mă copii, viața bună, zic, venim pe jos. Mă copii, vei spune ceva, dar să nu așa. O murit tată tău. Îți dai seama. Asta a fost vineri dimineața. Și sâmbătă am avut nuntă de el. În timpul este o vine omul la mine acasă, măi, ce fac, mă, era dipus, Dorea, Dumnezeu, așa. Cum o face, Dumnezeu, mă ierte, am ăsta. Am lăsat pe tata, mă, mort, în casă și m-am dus sâmbătă noaptea la nuntă. Nu erau atunci amplificări și de asta, nici nu știa lumea de ce să iercea. Și așa, vezi tu, cu viora asta cum suna ea, era că mă, trage pe ea, bă, să sune, mă. Erau mulțile făcute atunci în casă, nu școlile, era școala mare, școala, dacă te lăsa de rebelion să faci ăsta, la școală. Bă, și nunțile se făcea în casă, vara se făcea în cort, afară. Azi nu știu, așa cum au zis că au fost ei oameni fără studii, fără carte, au fost altfel mai omenos, mai respectabil, mai atractiv, așa unul cu altul. Acum a început lumea asta, dar vă spun, până la Revoluție, de la Revoluție tot asta schimba oamenii, în toate domeniile. Am mai puțin tineretul, nici nu știu să joace, am câteva baluri, ăsta am mai dus așa, nu vin săraci stau lângă părete și să uită, am ce mai știu să joace ăștia, de la 40, 45, ăștia mai știu încă joc, să joace cu fata. Copiii ăștia mai tineri am știu să joace fiecare singur. Și fetele la fel, dau din cap, care de care, să facă eschiziții mai tare. Păi ce mai era, cam zona ce mai ăsta era Guga, era Chiuieștiu, Chiuieștiu a bătea recordul, el cu 7-4, Mora în 4 și Strâmbul și Măgorja și Boiereniu și Leurga și Corav, de toate zonele astea din zona asta, de Tijul, ți-am spus, de 62 de ani. Omule, eu cred că am cântat la 10.000 de nu. Îți dai seama, cântam sâmbătă, duminică, sâmbătă, și joi seara am cântat, și vineri seara, că nu avea oamenii cum.
Albu și cu ăsta mă cunoșteam, eram, nu mă Iurcă. O vezi tu, m-a pus mă nebuneala mă și-am făcut caseta, n-auzi. Cântă după mine și eu stau acasă, nu mă dagă pe mine la o spăl, zice că mare, zice, înregistrat acolo. Și așa e lui. Și pe mine o grozăție. Eu am fost la nuntă în Ilean, nu în Ilean, dar în Gâlgău. Nu, mică, unde mică, m-au casat, dar la care fost domnul Viula, să nu te superi. Știi, ai copiat. Ei, o prins la tot așa cu filmul asta și s-o făcut ăsta și m-am oprit ăsta, eu mă. Deci asta e, după 9, cam așa. V-ați auzit din perete, cum ziceți. Ce vorbă e asta din perete? Mă, să fiu ăsta. Deci acum nu mai îl vezi pe muzicant, îl auzi numai. Eu i-am pus denumirea asta, muzică din perete. Pune boxa și auzi cântă, dar nu vezi cine cântă. Avea un vecin de acolo, dacă ții tu minte, era difuzor, pica de acela cu țările. Patefon? Patefon, mă. Și erau artiști de aia bătrâni cu placa, bă, tot mereu și ascultam câte o melodie așa, pușeam în casă, luam ce aici era scris. Pe cuvânt. Ei, pot să scriu un roman la viața mea. Eu pe vremea și au secol trebuie să mă duc la Cluj, să însemneze repertoriu. La bună recreație artistică mergem și plăteam 100 de lei, cum era banii din tovarășul Ceaușescu, și îmi aproba repertoriul, ce muzică cânt, am venit să spui tu muzică din nou, ce e de acela. Tango, Vadeali, cântăreți românești și muzică din nou, am cântat un vals, și nici n-am. Doamne, tare, ăsta, eu. Dar și mie mi-a venit până cap așa, un vals, dar e Strauss. Păi cineva a fost acolo în pula și m-a părut, mama trebuie că mai e poliție. Că pe eu azi, băi, știm, doble, la ce-am zis. Eu ce era, că m-am pus eu. Păi, dar nu-i voie să cânti în Occident. Aia nu-i muzică de aia. Unde te voi muzică străină la noi în România, numai de muzicieni români. Deci Strauss era interzis? Da, mă, n-avea voie să cânti. Strauss a fost austriac. Eu eram picior și aveam o 16, 17 ani, 18, cam 17 ani, 16, cam așa avea. M-a pus dracu să îndați la circa, am venit băut din Sărișca. Eu tot spun ce zi, am spus și la popa și pe la zecă, cu popa, cu tot popții stai. Nu. Asta e glumă sau chiar întâmplare? Eu s-am spus că spui pe dreapta. Și cum? Acum anuntă în Sărișca, sâmbătă seara și duminică dimineața am venit de acolo cu frații mei, cu tare, nu știu. Că avea un frate de-a meu, vine, era așa cu căruța. Și așa, fratele foi, tot luat un acordeon. Nu, bă știe care treaba. Când venim aici, că așa de pași de ăsta, luam un ceterar, de la un ceterar care cânta aici, locul, era... Câte un tic, un tic. Fac un noapte acolo și rămas. Așa. Pe bune spui, nu, n-are rost să-ți mint, că așa au fost. Și când v-ați trezit? Dai seama, rușine de oameni, ce să fac, cum să fac, cum? Am ținut cont că dragostea e oarbă. Nu, după aceea, ce zice lumea, cum eram situl, de oameni ținut, hai bă, Giuruca, mă, în față, ia mă, ce-o făcut Giuruca, aia, bă. Și uite că așa mi s-a dus viața, Papa Sfântului.
vârsta mea, mie bogăt. O puneți vrei. în cui, cum se zice? Când o să puneți O ceata? bag în groapă. E rog frumos că mă filmez. Dacă mor eu de ora asta, lemnul ăsta uscat, o duc cu mine în groapă. Nu o las la nimic, ca la cine. Ăsta e Nu mi-am regretul, moștenit-o. ăsta e regretul dumneavoastră? Ăsta e regretul meu, ți-am mai spus.